Dumnezeu să binecuvinteze, slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Atunci când mergem pe un traseu, aici mai ales în Brașov, sunt munți, sunt mai multe trasee, la început nu înțelegeam cât de important este să ai semne pe niște pomi, un semn, o culoare, o vopsea, care îți spune, uite, vopsea, nu știu, roșie este traseul cu tare, vopsea galbenă e traseu cu tare și așa mai departe. Nu am văzut cât de important este până am mers pe munte, am avut, până la urmă am fost convins să merg pe anumite drumetii și am văzut că după ce mergi și vezi semnul, culoarea, traseul în care ai ales la început, zici, ok, sunt pe drumul bun. De exemplu, dacă traseul tău e cel albastru și la un moment dat nu mai vezi semnul albastru și vezi semnul roșu, automat și că te-ai rătăcit și trebuie să te întorci din drum să cauți semnul care e traseul tău. Brașoveni, cei care stau în zona asta, înțelegeți asta mai bine ca mine. Și Domnul Iisus de multe ori a luat exemple, fenomene cotidiane pentru a explica anumite adevăruri spirituale. Și dacă El spune, eu sunt calea, dacă viața creștină este comparat cu o alergare sau cu o călătorie, asta înseamnă că undeva pe drum, folosind ilustrația despre care am vorbit, uneori putem să am început bine drumul, dar uneori putem să ne rătăcim. Uneori putem să mergem pe un drum greșit. Și la fel cum există semne pe acele pomi pentru a ne arăta dacă suntem pe drumul cel bun, Dumnezeu, dacă ne uităm bine în Scriptură, lasă copiilor săi anumite semne. Anumite semne. Că ei să-și poată da seama, ok, continuăm, undeva asta nu e drumul bun, hai să ne întoarcem și să luăm celălalt drum. Vorbim despre faptul că noi trebuie să-L căutăm pe Dumnezeu. Nu să repet tot timpul ce am văzut până acum, altfel nu să înaintăm. Dar slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, printre lucrurile care sunt, printre lucrurile, între ghilimele, care sunt ascunse, chiar Dumnezeu se ascunde și noi trebuie să-L căutăm. Nu face asta în mod arbitrar, face asta pentru că ne iubește. Am văzut asta, faptul că se ascunde ne dă oportunitate să-L putem căuta. Dacă nu se ascundea, nu putem să-L căutăm. Nu cauți ceea ce vezi, ceea ce este lângă tine. Și am văzut, citesc din nou textul de ieri, am văzut în Luca de ieri, textul de data trecută, Luca 24, mă duc direct la versetul 5. Dar ei l-au zis, pentru ce căutați între cei morți pe cel ce este viu? De ce căutați cel care este viu printre cei morți? Și am văzut că ni se întâmplă să dorim să-L punem pe Dumnezeu acolo unde ne convine. Și apoi, pentru că mormântul așa era locul care era foarte convenabil pentru cărturari, pentru preoți, pentru farisei, ei au hotărât să-L omoare pe Iisus. Cu alte cuvinte, omul ăsta ne deranjează, lucrurile care le spune ne deranjează, hai să-L punem în mormânt, hai să-L punem în locul unde nu ne mai va deranja. Și când femeile s-au dus unde l-au pus ei, el nu mai era acolo. Și îngerii spun, de ce căutați? De ce îl căutați aici? Nu este aici. E bine că îl căutați, dar îl căutați în locul greșit. Când înțelegem că trebuie să-L căutăm pe Dumnezeu, e foarte important să înțelegem această capcană. Să ai dorință să-L cauți pe Dumnezeu și totuși să-L cauți în loc greșit.
Și dacă îl cauți în loc greșit, rezultatul este că nu-l găsești. Vreau să merg mai departe, înainte să trec de unde îl găsim pe Dumnezeu, vreau să merg mai departe, să ne gândim bine la acest lucru. Uneori căutăm pe Dumnezeu într-un loc greșit. Pentru că avem această tendință să-L punem pe Dumnezeu acolo unde ne convine. Mai mult decât atât, avem tendința la un moment dat chiar să dorim să-L controlăm pe Dumnezeu. Bine, nu spunem asta sau nu gândim așa, dar e exact ceea ce facem. Știi, când poporul evreu în cartea Samuel, ei spun, dă-ne un rege. Nu să mă duc să citești, du-te acolo în cartea Samuel, primele capitole. Că ar fi lung, am alte texte de citit, dar când ei spun, dă-ne un alt rege, poporul nu este conștient de ce face vis-a-vis de Dumnezeu. Poporul nu a zis, nu vrem că Dumnezeu să stăpânim peste noi. Nu vrem că El să fie împărat peste noi. Îl respingem pe Dumnezeu ca și împărat. Dă-ne un rege. Ei nu spun așa. Ei zic, dă-ne un rege, că toate celelalte popoare au un rege care merge înaintea lor. Dă-ne un rege să meargă înaintea noastră. Da. Prin acea cerință, ei l-au respins pe Dumnezeu ca rege. Și Dumnezeu spune lui Samuel, ei nu mă vor, nu pe tine te-au respins, pe mine m-au respins. Nu vor că eu să fiu rege peste ei. Deci e foarte important să înțelegem că tu poți să-l, cum să zic, să-l respingi pe Dumnezeu într-un mod inconștient. Tu poți să-l pui pe Dumnezeu într-un loc unde ți este confortabil ție, fără să fii foarte conștient de lucrul acesta. Dar Dumnezeu, El e foarte conștient de ceea ce face. De ceea ce face. Poporul poate nu a realizat foarte bine tot ce implica faptul că au cerut un rege. Dar Dumnezeu a văzut care este motivația adâncă. Nu mai vroiau că Dumnezeu să stăpânească peste ei. Au zis mai bine să avem de-a face cu un om. Îl vom, între ghilimele, gestiona mai ușor. Îl vom controla mai ușor. Deci, când zic uneori încercăm să controlăm pe Dumnezeu, bineînțeles că nu ne vine în minte, astăzi o să-L controlez pe Dumnezeu, nici de cum. Dar, prin anumite acțiuni, mod de a gândi, mod de a face, uneori este exact ceea ce facem. Și chiar dacă nu suntem total conștienți de asta, Dumnezeu, El, e total conștient. Este un text care o să-l găsim în Exod. Deci Exod, nu, înainte să merg în Exod, o să scuze, în cartea lui Samuel, versetul, capitol 4 și versetul 2 citesc. Filisteanii s-au așezat în linie de bataie împotriva lui Israel și lupta a început. Israel a fost batut de filisteni care au omorât pe câmpul de război aproape 4.000 de oameni. Poporul s-a întors în tabăra și bătrânii lui Israel au zis, pentru ce ne lasă Domnul să fim batut astăzi de filisteni? Aici este poporul care este înfrânt de dușman, de inamic. Și bătrânii sunt foarte, hai să zic așa, revoltat și spun, de ce am pierdut în fața inamicul lor? Pentru că pentru ei, fiind poporul lui Dumnezeu, ei trebuia să câștige, da. Și nu e prima dată când poporul este înfrânt. Vreau să mai citesc un alt text unde poporul lui Dumnezeu este înfrânt, ca să facem o comparație. În cartea lui Iosua, ei se duc să se lupte cu o mică cetate. Hai să citesc.
Iosua 7, versetul 3. S-au întors la Iosua și au spus, degeaba mai faci să mai meargă tot poporul. 2 sau 3.000 de oameni vor ajunge să bat cetatea Ai. Nu osteni tot poporul, căci oamenii aceia sunt puțini la număr. Aproape 3.000 de oameni au pornit, dar au luat-o la fugă dinaintea oamenilor din Ai. Oamenii din Ai l-au omorât aproape 36 de oameni. I-au urmărit de la poartă până la Sebarim și au batut la vale. Poporul a rămas încremenit și cu inima moale ca apa. Iosua s-a sfârșit hainele și a aruncat cu fața la pământ până seara înaintea chivotul Domnului. El și bătrânul lui Israel și-au presărat capul cu țărână. Iosua a zis, Doamne Dumnezeule, pentru ce ai trecut pe poporul acesta Iordanul? Ca să ne dai în mâinile amoriților și să ne prăpădești? De-am fi știut să rămânem pe cealaltă parte a Iordanului. Dar, Doamne, ce voi zice după ce Israel a dat dosul înaintea vrăjmașilor lui? Cananiți și tot locuitorii țării vor afla, ne vor înconjura și ne vor șterge numele de pe pământ. Și ce vei face tu, numele tău celui mare? Ok. Versetul 10. Domnul a zis lui Iosua, scoală-te pentru ce stai culcat astfel pe fața ta? Israel a păcătuit, au calcat legământul meu pe care l-am dat. Ok. În ambele situații, poporul este înfrânt. În ambele situații o să vedem, poporul se duce la chivotul lui Dumnezeu, se duce înaintea lui Dumnezeu, dar este o diferență extraordinar de mare. În Samuel 4, ok, versetul 3, pentru ce ne-a lăsat Domnul să fim bătut astăzi de filisteni? Cam așa ceva și spune și Iosua. De ce n-ai lăsat, am fost bătut, dacă știam mai bine nu străbăteam Iordanul, de ce n-ai dus aici ca să fim bătut? Ceilalți vor afla și ne vor bate, ok? Deci exprimă același nemulțumire sau strigătul. Haidem, aici în Samuel, haidem să luăm de la Silo chivotul legământul Domnului, ca să vină în mijlocul nostru și să ne izbăvească din mâna vrăjmașilor noștri. S-au dus și ei la chivot. Și Iosua s-a dus la chivot, dar când Iosua s-a dus la chivot, e o diferență. Iosua când se duce la chivot, Biblia zice așa. Iosua s-a sfârșit hainele, s-a aruncat cu fața la pământ până seara, înaintea chivotul Domnului. Biblia zice până seara. Cu alte cuvinte, când el a aflat vestea asta, era ziua. S-a dus, s-a închinat. Când s-a dus la chivot, nu s-a dus să ia chivotul. Deși Iosua a văzut cum în fața chivotul apa s-a despărțit în două. Când chivotul a mers înainte, când ei au înconjurat cetatea Ierihonului, zidurile de la Ierihon au căzut. Dar când este înfrânt, nu face cum cei bătrâni care îi găsim în cartea lui Samuel. Nu se duce și ia chivotul, zice, hai, vină cu noi ca să ne dea victorie. Nu, vine cu fața la pământ până seara. Cu alte cuvinte, a venit, s-a prosternat, s-a rugat și a așteptat înaintea lui Dumnezeu. În Samuel s-au dus, în Samuel au zis, că am fost învit, pe ei chivotul. S-au dus, nu s-au închinat, nu s-au prosternat. A vrut să-L controleze pe Dumnezeu. A zis, ok, luam chivotul, vrei, nu te întrebam, Doamne. Îl luam oricum. Și te forțăm să fii în mijlocul nostru și ne vei izbăvi. Bine, ei nu spun cu cuvintele astea, dar de fapt asta au făcut. Care a fost rezultatul? Unul nu prea frumos. Unul nu prea frumos pentru că Biblia spune așa că atunci, bine, când a venit chivotul, au început să țipe, să strige, filistenii au auzit, poți să citești, au auzit și s-au speriat, au zis, Dumnezeu e cu ei acolo. Și mai departe când citim, versetul 10, filistenii au început lupta și Israel a fost batut. Fiecare a fugit la cortul lui, înfrângerea lor a fost foarte mare și din Israel au căzut 30.000 de oameni. La început erau 4.000 sau 3.000, 4.000 care au murit. Acum 30.000. Mai bine nu făceau chestia asta.
Mai bine nu se duceau și luau chivotul și forțat îl duceau în mijlocul lor. Acum, care este diferența? Deja vedem cum au reacționat la înfrângere. Iosua s-a închinat cu fața la pământ, a stat până seara, adică a așteptat să vorbească Dumnezeu. La versetul 10 citim, și Dumnezeu i-a zis, Dumnezeu a vorbit. Ei s-au dus, au luat chivotul, s-au dus la chivot, dar nu s-au închinat. S-au dus la chivot, dar nu l-au întrebat pe Dumnezeu. Am luat timpul să-ți arăt ambele situații pentru a ajunge la acest punct. Un alt loc unde îl punem pe Dumnezeu pentru că ne este confortabil este locul unde Dumnezeu nu vorbește. Ne este mult mai confortabil să trăim o viață creștină unde Dumnezeu nu vorbește live. Live. Cred că se înțelege ce vreau să zic prin asta. E un lucru să primești o scrisoare sau să deschizi un e-mail o zi după ce a fost trimis, e altceva să discuti în direct pe o mesagerie live. Unii creștini vor să audă doar ce Dumnezeu a spus ieri. Nu vor să-L audă pe Dumnezeu live. Pentru că e mai confortabil. Era mult mai confortabil să te duci să iei chivotul, hai, în mijlocul luptei, hai, izbavește-ne, decât să te duci după înfrângere, unde era chivotul la templu, să te proșteni, să te închini până seara să aștepți acolo. Răspunsul lui Dumnezeu. Dumnezeu nu i-a vorbit lui Iosua imediat. A trebuit să aștepte acolo. Mai știm să așteptăm în prezența lui Dumnezeu? Nu, pentru că nu este confortabil. E mult mai ușor, te duci și iei chivotul, îl pui în mijlocul luptei. Rezultat, 30.000 de oameni omorâți. Un creștinism unde Dumnezeu nu mai vorbește live va lipsi mereu de putere. Și dacă nu ai putere, nu ai biruința. Punct. Poți să mimezi biruința. Hai să citesc versete care nu am citit. Hai să vedem. Versetul 5, 1 Samuel 4, versetul 5. Când a intrat chivotul legământul Domnului în tabără, tot Israelul a scos strigăte de bucurie. De s-a cutremurat pământul. Răsunetul acestor strigăte a fost auzit de filisteni și au zis, ce înseamnă strigătele acestea care răsună în tabără evreilor? Și au auzit că sosise chivotul în tabără. Filistenii s-au temut pentru că au crezut că Dumnezeu venise în tabără. Dar putem mima că Dumnezeu e. Putem mima că Dumnezeu e cu noi. Putem mima, putem striga, putem sari, putem bune. Aici nu prea se sare, dar ai înțeles ideea. Putem exprima multe lucruri ca și cum Dumnezeu ar fi, când de fapt nu este acolo. Dar se vede la luptă. Am ajuns la concluzie, nu în biserică văd până unde Dumnezeu este cu oameni. Nu. Afară, în bătălie, în luptă, acolo vezi. Era greu să vezi că Dumnezeu era cu Daniel, că se ruga de 3 ori pe zi în casa lui. Nu prea se vedea. Deși era, dar nu prea se vedea. Știi când s-a văzut? Când a fost aruncat în groapa cu lei. Atunci s-a văzut clar. Clar. Poate de asta ne place să ne ascundem în biserică. Că acolo, nu știi. Nu știi. Dar afară, în cuptor, afară cu lei, afară în adversitate, se va vedea. Este sau nu. Și avem această tendință să-L punem pe Dumnezeu în locul unde nu vorbește, pentru că ne convine. Un text care vreau să-l citesc, Exodul 20, 18. Tot poporul auzea tunetele și sunetul trâmbiței și vedea flacărele muntelui care fumega. La priveliștea acesta, poporul tremura și stătea departe. Ei au zis lui Moise, deci Exod 20, începând cu 18, ei au zis lui Moise, vorbește-ne tu însuți și te vom asculta, dar să nu ne mai vorbească Dumnezeu, ca să nu murim. Cu alte cuvinte,
nu vrem să-L auzim pe Dumnezeu live. Vrem să fie ce a zis, tu vii ne spui după. Crezi că se întâmplă azi în biserică? Hai să-ți mai citești ceva. Hai să mergem în Noul Testament. 1 Tesaloniceni 5, cu 19. Nu stângeți Duhul. Nu disprețuiți prorociile, ci cercetați toate lucrurile și păstrați ce este bun. Dumnezeu vorbește astăzi prin Duhul lui și astăzi. Și Biblia zice clar, nu stingeți Duhul, nu disprețuiți prorocirile. Ce înseamnă prorocirile? Prorocirile e Dumnezeu care vorbește și El zice să nu disprețuiți asta. Dar astăzi disprețuim. Unii chiar râd când aud, e proroc, iau în ridere, în bagiocură. Prorocii sau nu știu ce. Dar textul zice foarte bine, cercetați toate lucrurile și păstrați ce este bun. Textul ne învață așa, nu disprețuiți, dar cercetați. Pentru că am auzit și eu prorocii unde știi clar că omul nu e conectat cu cerul, e conectat cu altceva. Da, se pare că se întâmpla și când Pavel scrie la Tesaloniceni și de asta zice să nu disprețuiți, dar să cercetați. Și păstrați ce este bun. Înseamnă că nu tot ce se proroce era bun. Dar e mult mai confortabil să disprețuiești și să spui nu vreau să aud de proroci, nu vreau să aud că Dumnezeu îmi poate vorbi live printr-un om astăzi. E mult mai confortabil, cu alte cuvinte, Doamne, nu ne vorbește live. E mult mai confortabil că e mai multă muncă să ascult și apoi să cercetez și să spui ok, asta a fost Dumnezeu, asta sigur nu a fost Dumnezeu, altceva a fost. E mai multă muncă. E mai multă muncă să te rogi să spui, Doamne, oare ce a spus e chiar de la tine? Vreau confirma. E mai multă muncă. E mult mai simplu să spui tot ce înseamnă prorocie, tot ce înseamnă un om care vine și îmi spune am din partea lui Dumnezeu cuvântul ăsta pentru tine. Nu. Dacă Dumnezeu va să-mi vorbească în Biblia mea, o să mă duc să o citesc. E mult mai simplu. Să-L punem pe Dumnezeu într-un loc unde nu ne vorbește live. Nu ne deranjează. Mai departe nu o să citesc, dar ce ne spune Scriptura? În zilele din urmă, oameni nu o să le placă să audă cuvântul adevărat și își vor alege învățător. E tot același lucru. Nu vreau să-L aud pe Dumnezeu live, dar tot trebuie să aud ceva plăcut. Hai să-mi aleg cei care îmi spun, care îmi cântă la ureche ce vreau să aud. Exact același lucru. Ei, când facem lucrul ăsta, fie că îl facem conștient sau nu, cum de exemplu poporul în vremea lui Samuel nu știu cât de conștient erau faptul că au ales în rege că îl respingeau pe Dumnezeu, că îl facem în mod conștient sau nu. Rezultatul va fi, acolo unde Dumnezeu nu vorbește live, nu este putere, punct. Pentru că zice, veghez asupra cuvântului meu pentru a-l împlini. Cu alte cuvinte, înainte să lucreze cu putere, mai întâi vorbește. Dar cum să lucreze cu putere când tu spui, Doamne, nu-mi vorbi? Bine, nu zici așa. Dar prin alte lucruri, asta faci. Asta facem. Și apoi ne uimim, nu vedem puterea lui Dumnezeu. Pe cum să o vedem? Când punem pe Dumnezeu într-un loc care ne convine nou, apoi mergem acolo ca să-L găsim, nu mai este. O să mă opresc aici astăzi. Dar reține, un creștinism unde Dumnezeu nu vorbește live va lipsi de putere. Și termin cu acest argument. Dacă Scriptura scrisă era de ajuns, de ce Dumnezeu a fi trimis Duhul Sfânt în viața credincioșilor? Duhul Sfânt care este o persoană. Care este persoana care nu vorbește? Duhul Sfânt care trebuie să ne călăuzească. Cum ne va călăuzi dacă nu ne vorbește? Un creștinism unde Dumnezeu nu vorbește live va lipsi de putere. Dumnezeu să te binecuvânteze.